Ok, salutare, noaptea a treia, 7.000 încercare, ia, mă fac tripper, bro. Hai să vedem, la cât de transpirat pot să mă pun pe jocul ăsta, deci nu-l mai suport. Mai trebuie să-l găsești pe copil, gen, băi, e prea greu jocul ăsta. Hello? Niggers? Salut, frate. Să știi că ești foarte urât. Și ce mai probabil și mă și urât. Așa mă supun. Negă? Salut, frate. De ce ai fi verde? Înseamnă că miroși, nu? Mă gândesc. Bro. Hi, nigga. Come on, here. Pleacă odată. Pleacă, marș. Cu căr. Hai. Îmi repede audio. Uite-mă. Stă cu minte ăla, căpușa. Eu nu înțeleg, bă, faza cu Freddy, gen, se plimbă pe acolo, n-are niciun stres. Salut, frate. Bă, cum să mă mișc, mă, așa repede, de-abia ce am auzit și deja mă sperie, bă. Ce căpușă. Ok, așa de-am la încercare. Urăsc jocul ăsta. Atât de greu. Ok, bro, where are you? Nigga? Hi, come on here. Where the fuck are you? Ok, în camera 8. Fuck you. Unde e mă asta? Uite-l. Hi. Dăm repede un audio. Ca să avem. Unde e mă căpușa? Căpușa! Prin bonilă stric de acum. Uite-mă pe căpușă. Hai, căpușa! Căpușa Cici. Mi-a mâncat cipici. Și cine e căpușa Cici mi-a mâncat cipici? Cam cringe azi. Așa. Bro, bă, dar asta nu mai pleacă de aici, mă? Bă, ia mai lasă-mă, bă, căpușă. Mă. Ha, bă, căpușo. Bă, dar asta nu mai mă... Ha, bă, pleacă, căpușo. Hai, repede, dăm un ventilation să nu bate iară... lumina aia roșie. Da? Fuck you. What the fuck are you, nigga? Hello, nigga. Oh, ce dinți ai, mânca-mi. Mâncați-aș dinții aia. De negru. Hi. Să vedem dacă e aici. Perfect. Dăm repede un audio device. Dăm un reboot la audio devices. Come on, nigga. Bă, dar asta nu mă lasă, nu mai pleacă de aici. Acum înțeleg, mă, ce trebuie să fac. Așa e ușor joc. What the fuck? Ok, bro. Sper doar să nu se fie băgat în ventilație. Căpușă. Bro. Cum a ajuns așa repede? Ok, jocul ăsta mă bate. Așa că mi-a a doua încercare. Sperăm să trecem. Căpușa asta nu ne mai lasă în pace. Căpușa.
Așa, Cici mi-a mâncat și Pici? Hai, bro, vină camera nouă. Bro, come on, bro. Hello? Iar te... A, uite, mă! Ia că acum l-am văzut. Hello? Bro, pleacă, mă, de aici! Ok, rana asta sper să fie cu noroc. I swear to God, dacă nu câștig noaptea asta odată, să-mi bap și eu din mai mult jocul ăsta. What the fuck are you, nigga? Hi. Ok, e la 5-a, camera 5-a. Of, doamne, ce greu poate să fie jocul ăsta la 3-a noapte. Oh, leu. Mă dai și caută pe domnul Cipici. Hello? Ok. Oh, uite. Se vede oceanul. What the fuck? Mă, vină înapoi, căpușul! Oh, hai de capul tău și de zile. Ce urât jocul ăsta, doamne! Bro! N-are niciun sens jocul ăsta, îl urăsc, îl urăsc. Ok, a 7-a mea, 3-a încercare, bro. Nici nu mă las până nu termin noaptea asta. M-au dat enervant, e jocul ăsta. Trebuie să găsesc și o tactici. Nu știu, mă, ce trebuie să fac. Gen că e prea greu. Deci eu la demenesc, de exemplu, în camera asta, da? Now it's here. Acum, teoretic, ar trebui să adimenesc în camera 6, da? Hi. Ia vină, mă. Bro, el deja a plecat. Și cine știe unde s-a ascuns, gen? Că nu-l vezi așa ușor pe camere, asta zic. De exemplu, îi dau un video device. Hai, mă, vină în camera 3-a. Să-ți vedem ochianul, nu? Se pare că nu. Ce? Ăsta deja e la mine aici, gen. Hai, mă, vină aici, în apată, dacă ești uite. Ok, aici. Îți dau repede audio device. Și nici nu știți cât m-am chinuit eu la noaptea a doua, gen. Ca voi ați văzut doar așa, cred că vreo 10 minute. Hi. Dar m-a demenit. Bro, fuck you. Și ce, uite, deja a apărut aici și 1M, what the fuck? Și ce aș putea să-i fac? Freddy, jumpscare. Și acum să... Shut the fuck up. Mi-a dat jumpscare. Și ce aș mai putea să fac acum?
Uite, așa, de exemplu, e cam ușurel, să zicem. Când îl dădea în camera a 4 sau a 5-a, ce dacă să mai fac? Hai repede. Hi. Ce să băgăm asta? Ok, bro, sorry. Ținem puțin mai aici. Și cred că acum s-a dat jos și mai probabil. Uite-l. Ia uite-l. Stai aici, culcat! Hello. Ok, l-am văzut pe Freddy. Ok. Ăsta e blocat aici, cine cu caută? Hai, mă, plecă. Hi. Ok. Văd că nu îl duce să se ducă pe aici așa. Hai, trăiem. Hai, mă, pleacă. Pleacă de acolo te ține. Hai, bă, fi bărbat. Hello. Dăm repede un audio device ca să nu avem nevoie mai încolo. Hi. Fuck yeah. Bă, dar reboot-ul oare cât stă? Hi. Să mor tu că e încă aici. Hai că... Hi. Bă, da. Ce m-am speriat. Bă, joc ăsta. Hello. Unde ar putea fi omul ăsta? Omul. Lasă-mă. Uite-l, mă! Hi. Ha, bă, că am învățat. Dar e greu ca drac. Bă, dar să-i retarda. O să vină pe aici și nu s-a obișnuit gen să aibă bariera asta aici. Cred că am câștigat deja, băieți. Sunt cam bun. Hello. Cred că trebuie să se audă sunetul la gen, care l-am auzit mai devreme de ventilație, ca să se dea jos. Cred. Nu știu sigur. Fuck you, bitch. Știu că îmi pare rău, băieți. Hello. Salut, băiatul! Te urez din tot sufletul meu. Hello. Hello.
Bine, mă! Bine, mă! Sunt prea bun la jocul ăsta, băieți! Cum nu se uită nimeni la mine? Ok, hai să vedem și minigame-ul ăsta și pa acesta a fost. Oh, suntem Chica. Prăjitura ei. Prăjitura aia nebună. Prăjitura aia nebună. Așa. Come on, Chica. It's time to die. Oh, Freddy. Ok, nega. Papagay. Papagay. Acesta a fost și aceste video și ne revedem data viitoare dacă mai facem această serie. Și asta a fost. V-am pupat.